Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii noiembrie. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, ascendentul și luna în rac. Să vedem despre ce este vorba pentru voi dedicat, pentru că și noiembrie va avea o energie destul de intensă. În primul rând, pe 4 noiembrie, Saturn, lordul karmei, își reia mersul direct în Pești, în casa voastră a noua. Saturn este arhetipul care ne ajută să ne maturizăm, dar ne pune și restricții atunci când noi nu suntem pe calea corectă. Cât credem că merităm, atât primim. Asta ne spune Saturn. Peștii sunt arhetipul iubirii necondiționate, arhetipul imaginației, al divinității, al planului înalt de conștiință, dar și cel al iluziilor. Iar aici se regăsește de ceva vreme Neptun, care ne împinge către o lume a visării. Casa Noua vorbește despre studii înalte, despre publicații, despre chestiuni legale, despre drumuri pe distanțe lungi sau călătorii în altă țară, despre alte civilizații și despre a ne extinde peste graniță. Casa Noua este o casă spirituală a propriilor noastre credințe. Saturn aici vine după o perioadă lungă de retrogradare încă din martie și ne ajută să ne concentrăm atenția pe lucrurile în care credem cu adevărat, pe lucrurile pe care noi vrem să le facem cu adevărat, unde să nu mai existe niciun pic de îndoială. Neptun ne poate face să ne îndoim. Neptun, în general, aduce o doză de confuzie. Ce ne-am dorit noi să facem și am fost restricționați? Ați vrut să aplicați pentru viză? Acum este momentul. Ați vrut să vă ocupați de chestiuni legale? Acum este momentul. Acestea se vor debloca. Ați vrut să publicați ceva, poate o carte. Acum este momentul. Până acum, în perioada de retrogradare, Saturn a spus trebuie să te maturizezi, trebuie să mai lucrezi și din această perspectivă la materialul tău. Trebuie să fii atent și la această problemă pe care poate nu o vezi sau lucrurile trebuie să fie procedural corecte. Ai vrut să faci o călătorie și din perspectivă legală nu s-a putut, acum se poate. Acum poți primi chiar și cetățenia într-o altă țară, dacă asta îți dorești. Poate erai într-o relație cu cineva care era de altă cultură, naționalitate sau religie și ați avut provocări. Acum acestea pot fi diminuate din ce în ce mai mult. Mai departe, pe 8 noiembrie, Venus, planeta iubirii și a banilor, a stimei de sine, intră în casa voastră a 4-a în semnul balanței. Balanța este semnul relațiilor conștiente 1 la 1, al parteneriatelor. Partenerul meu de viață, clienții mei, partenerii mei de afaceri, cei mai buni prieteni ai mei. Iar Venus este planeta iubirii, este o energie magnetică care atrage. Casa a 4-a vorbește despre spațiul locativ, domiciliul meu, casa în care locuiesc, familia, neamul, rădăcinile mele, trecutul meu, dar și proprietățile mele. Iar în această lună, această energie foarte bună și foarte frumoasă vă ajută pe voi să vă echilibrați, să găsiți un punct al armoniei pe care îl doriți în viețile voastre, în tot ceea ce ține de parteneriatele voastre. Pentru unii poate însemna că faceți bani de acasă, lucrați de acasă și vă simțiți mai bine. Alții vă veți apropia poate mai mult de familie, veți simți nevoia de parteneri, de oameni în jurul vostru, chiar și la voi în casă. Iar pentru alții aici poate însemna mă mut cu partenerul meu, mă mut cu omul pe care îl iubesc. Pentru alții dintre voi, pentru că balanța înseamnă și contract, poate însemna că în sfârșit semnezi contractul pentru o casă nouă. Pe 10 noiembrie, Mercur, planeta gândirii și a intelectului, intră în Săgetător în casa voastră a 6-a. Această casă are legătură în primul rând cu sănătatea voastră, cu rutina voastră de zi cu zi, colegii de serviciu, animalele de companie, starea voastră de bine, echilibrul dintre viața personală și cea profesională, cea de la serviciu, timpul pe care îl petreceți voi la serviciu față de cel de acasă, dar și mentorii, oamenii pe care îi pot întâlni pentru a mă ajuta pe mine la locul de muncă sau în general, care să-mi aducă vizibilitate acolo unde eu sunt în ceață. Săgetătorul este un semn care vorbește despre înțelepciune și despre a vedea imaginea de ansamblu, a privi problema din afara ei, a mă detașa emoțional sau mental de problemă și a gândi obiectiv. Iar Mercur este planeta gândirii, a intelectului, a comunicării și a comerțului. Aici pentru voi apar noi idei. Cum să îmi îmbunătățesc sănătatea? Sau poate atenția este pe sănătate în această lună pentru că vă dați seama că fără sănătate nimic nu se poate. Sănătatea este pe primul plan. Pentru alții dintre voi vă faceți planuri noi, intrați în proiecte alături de colegii de serviciu. Este o comunicare mai bună, mai productivă cu ai voștri colegi de serviciu.
Puteți cere ajutorul acum unor oameni care să vă fie mentori, să vă deslușească un mister care are legătură cu serviciul vostru, cu locul vostru de muncă, sau dacă participați în echipă la proiecte, aveți nevoie de cineva care are deja experiență și vă poate ghida în următorii pași. Pentru alții dintre voi poate însemna acea sclipire de moment în care să conștientizați sau să realizați dintr-o dată că este nevoie să vă schimbați rutina. Este nevoie să faceți acest lucru pentru că, după cum spuneam, sănătatea este înainte de toate. Pentru alții dintre voi aici să fiți, vă rog, atenți în cazul în care aveți animale de companie sau le iubiți la acestea, în această lună, vă vor dori aproape, vor dori atenția voastră. Dacă au provocări medicale, uitați-vă la picioare sau la șolduri. Chiar și pentru voi să fiți atenți dacă aveți stări emoționale sau vă simțiți apăsați de griji, că emoțiile noastre se depozitează în zona bazinului. Mișcați-vă pentru a mișca și energia, pentru a putea descărca energia negativă. Mai departe, pe 13 noiembrie, avem parte de o frumoasă lună nouă în Scorpion, în casa voastră a 5-a. Scorpionul este semnul profund al puterii, este regenerare, vindecare și transformare. Dar toate acestea vin prin moarte și renaștere. Ceva vechi pleacă și ceva nou vine. Casa a 5-a vorbește despre copii, copilul interior, relațiile noastre de iubire. Ce îmi face mie plăcere cu adevărat în această viață, distracția, bucuria vieții, dar și riscurile. Această zonă este una foarte creativă în care sclipesc și în care mă bucur că trăiesc. Iar o lună nouă spune un nou drum, o nouă cale. Intenții noi. Vreau să schimb ceva aici, în această zonă. Poate să îmi întăresc relația cu copiii sau poate devin foarte înțelept pentru că îl am și pe Mercur în Săgetător și acum văd niște lucruri legate de copiii mei pe care înainte nu-i vedeam. Că au mai multă nevoie de iubire, că am nevoie să stau mai mult acasă cu ei sau că atunci când sunt acasă cu ei trebuie să fiu prezent atât fizic cât și mental, emoțional. Pentru alții dintre voi, această energie a lunii noi în Scorpion poate însemna să găsesc în mine trauma și durerea copilului interior pentru a o lăsa să plece, pentru a o alchimiza, pentru a folosi această durere în energie constructivă, a o transforma în ceva care să-mi fie mie de ajutor. De ce? Pentru că până acum cel mai probabil mi-a influențat calitatea vieții și nu m-am putut bucura cu adevărat nici de relația cu ai mei copii în cazul în care aveți, nici de relațiile mele de iubire. Intram într-o relație de iubire cu cineva nou, dar dintr-un loc al traumei. În această casă se regăsesc deja Marte, planeta acțiunii, și Soarele, care vor fi în conjuncție și deodată în opoziție cu planeta Uranus din casa voastră a 11-a. Iar casa 11-a vorbește despre viitor, despre idealurile mele, despre grupurile de prieteni în care mă regăsesc și despre oamenii alături de care pot începe ceva nou, pentru că mă pot ajuta aceștia în viața mea. Spune-mi lângă cine ești pentru a-ți spune unde vei fi în următorii 5 ani. Iar Uranus spune, ok, ce are legătură cu viața ta la nivel de iubire? Ce se întâmplă cu copiii tăi sau ce se întâmplă cu creativitatea din tine de nu poate ieși la suprafață? Această lună nouă spune, hai, ieși în față, fă ceva, lasă teoria și treci la faptă. Cu toate că poate doare, uite, se întâmplă într-o casă a distracției, într-o casă a copilului interior. Ai încredere în tine precum au copiii, că primești, că totul se poate. Lasă programele trecutului deoparte și trăiește. Bucură-te de tine, de viață, de copii și de iubire. Pe 22 noiembrie Soarele intră în Săgetător, pe 24 noiembrie Marte intră în Săgetător, în casa a 6-a. Se vor alătura planetei Mercur, care deja vă ajută, vă inspiră să fiți mai înțelepți în această zonă. Unii dintre voi s-ar putea să simțiți lipsa unor colegi de serviciu sau să vă duceți așa cumva cu mintea în trecut către niște vremuri în care voi aveați o echipă, făceați parte dintr-o echipă și totul mergea foarte bine. Marte și Soarele aici vă vor ajuta să acționați, să obțineți lucrurile care vă plac cu adevărat, să vedeți imaginea de ansamblu
și să trageți concluziile sănătoase de această dată. Dacă vă doriți ceva, veți avea acum o infuzie de energie să schimbați lucrurile la nivel de rutină. Vă doriți să faceți parte dintr-un colectiv, găsiți-vă, chiar dacă lucrați de acasă, poate, un cadru prin care să obțineți aceste lucruri în condițiile date. Soarele în casa 6 vă mai poate spune că sănătatea voastră este bună și cu toate acestea, Marte aici vă poate spune, da, dar ai grijă și la ce mănânci. Poate mănânci mai picant, ca de obicei, sau poate trebuie să ai grijă la cum condimentezi mâncarea, ce pui în ea, pentru că aceasta te hrănește și de acolo, din stomacul nostru, vin și problemele ulterior. Pentru alții dintre voi este o pasiune pentru ceea ce faceți, vă place să mergeți la serviciu, vă ajută această energie să duceți la bun sfârșit niște proiecte care sunt realizabile și sustenabile. Tot aici, Marte în Săgetător spune, s-ar putea să îți apară fluturi în stomac și să te îndrăgostești de vreun coleg de muncă. Și nu în ultimul rând, pe 27 noiembrie avem parte de luna plină din Gemeni din casa voastră a 12-a. Casa a 12-a este acel tărâm necunoscut despre care știm doar noi sau inconștientul colectiv. Karma de generație, lucrurile care ne fac plăcere, dar știm doar noi despre ele, acea zonă unde mergem și ne odihnim atunci când ceva ne doare, unde ne regenerăm pentru a ne reîncărca energetic, este subconștientul nostru. Gemenii sunt un arhetip al comunicării, al intelectului, al modului în care vorbim, al comerțului, al drumurilor pe distanțe scurte. Iar o lună plină spune finalitate, detașare, eliminarea lucrurilor care nu au funcționat în viața mea sau corectarea acțiunilor din ultimele 6 luni. Luna este guvernatorul vostru și în această lună vă va aduce foarte multă claritate mentală. Sinceritate față de voi înși vă, în primul rând, să vedeți ce vă place să faceți, ce vă aduce bucurie, ce partener aveți alături de voi, care este relația cu ai voștri copii, cum interacționați cu ai voștri colegi de serviciu, dar și dacă sunteți lângă oamenii potriviți, pentru că Uranus din casa 11-a, în momentul în care se petrece luna nouă, va fi în opoziție și va spune, ok, ce vrei tu de la viață, dar trebuie să fii sincer și să fii pregătit să plătești și costul. Vrei o schimbare, trebuie să acționezi în acest sens. Cu cine nu ai vorbit tu de mult? La cine visezi tu în fiecare seară și nu spui nimănui? Dacă iubești pe cineva, spune. Dacă îți dorești pe cineva alături, spune. Și apoi vezi tu ce urmează. Eu vă doresc tuturor să aveți o lună minunată, să fiți bine sănătoși și iubiți și să vedem acum ce ne spune și energia cărților Oracol. Trigonul. În astrologie, trigonul este un aspect favorabil. Lucrurile vin ușor către noi. Și vorbește despre aspecte care sunt în armonie. Lucruri care ne ajută pe noi să ne desfășurăm viața mai bine. Fluxul perfect al energiei. Această lună vă va favoriza, vă va ajuta energetic să faceți mai ușor ceea ce vreți voi să duceți la capăt, ceea ce vreți voi să faceți, să deveniți conștienți, să acționați acolo unde vă este teamă, pentru că în casa 5-a avem pasiunea. Poate aveți o teamă, pentru că Scorpionul vorbește despre frici. Ce îți este teamă să începi? Ce iubești tu și nu poți să faci acum? Exact despre asta vorbesc. Și casa a noua, iată, a credințelor, casa a noua unde voi îl aveți pe Saturn care a reluat mersul direct în Pești. Ce-ți iubești tu cel mai mult? Unde simți tu că trebuie să ajungi în această viață? Saturn în Pește aici, dar pe o energie arhetipală a Săgetătorului, pentru că este casa Săgetătorului guvernată de Jupiter, spune în felul următor. Tu știi exact ce vrei, tu știi exact unde ți este locul, tu știi exact ce iubești și în ce crezi, de ce nu ești acolo. Sau poate unii dintre voi este necesar în această lună să vă schimbați credințele, pentru că aveți în mintea voastră credințe vechi care vă limitează. Fix despre asta vorbește Saturn. Tot ce ați vrut voi să faceți era posibil, dar din frica pe care voi o aveți acolo inconștient, nu ați putut acționa. Mai departe, Rac noiembrie.
Avem aici copilul, numărul 13. Uite cum se leagă. Luna nouă din Scorpion pe data de 13 în casa copiilor. Începuturi, inocență, ceva nou, creativitate, spontaneitate, ceva ce nu pot explica. Este o energie care mă trage. Știți vorba, mă trage spoara și nu înțeleg de ce. Perspective noi. Copilul interior din voi are nevoie să se vindece, să facă lucruri ușoare, dincolo de tot ce se întâmplă în lumea în care trăim. Sufletul vă cere bucurie, să vă bucurați, pentru că doar prin bucurie, care este vibrație înaltă, și prin iubire de sine și de aproape, putem depăși provocările din această realitate. Avem biserica, casa a noua, iată, exact despre asta vorbește, unde Saturn este în Pești și spune: în ce crezi tu cu adevărat? Convingerile tale din copilărie ți-au definit viața de adult și tu nici măcar nu știi aceste lucruri. Principiile tale, dogma, valorile din familia ta, ce ai preluat tu din familia ta în această lună poate fi transformat complet, poate fi înlăturat. Tu nu ești familia, tu ești unic și trebuie să trăiești în concordanță cu amprenta energetică a sufletului tău și a nimănui altcuiva. Conștiința colectivă, mentalul colectiv, programare subconștientă pe care toți o avem și tradiție. Dacă tu ai o credință sau ai vrut să faci ceva, dar credința ta, valorile tale și pun ghilimele te-au încurcat până acum, uită-te în această direcție și vezi de ce. Pentru că s-ar putea să te fi sabotat singur sau să fi mers pe o pistă greșită. Iar aici avem magnetul, energia planetei Venus în balanță în casa a 4-a. Poate unii dintre voi sunteți căsătoriți cu cineva, dar voi știți că iubiți pe altcineva și sunteți conștienți de faptul că v-ați fi potrivit mai bine cu altcineva. Aceasta este doar una dintre teme. Îmi doresc, tânjesc foarte tare după un suflet sau după un parteneriat corect și cinstit, după cineva care să mă respecte și să mă iubească așa cum sunt, cu bune și cu rele, care să nu mă critique, pentru că am casa aceasta a 6-a însăgetător foarte activă, dar de drept este casa arhetipală a Fecioarei și vorbește despre exigență și critică. Sunt în casa mea cu cineva care în permanență mă critică. Aceasta poate fi o altă temă. Și cum mă las influențat de lucrurile din copilărie și de credințele mele, atrag în viața mea ceea ce sunt eu în inconștient, în subconștient, și apoi spun: nu merge bine. Această lună vă ajută pe voi dedicat să vă schimbați viața, să vă aduceți bucurie în viața voastră. Se declanșează aici sau vi se arată butonul fericire. Îl apăsați sau nu? Să vedem. Rac, noiembrie. Relații, plan material, emoțional. În zona de relații, puterea, regele de spade și regina de spade. Aici s-ar putea ca unii dintre voi să fiți într-un cuplu, într-o căsătorie, dar care să fi fost programată de voi mental, să fi fost ideea, programul căsătorie. Cresc, trebuie să mă căsătoresc, să am casa mea, să am familia mea, doar după asta să tânjesc, pentru că undeva în copilăria mea despre asta s-a vorbit. Unul dintre părinți sau formatorii voștri au spus în permanență ce mult mi-aș dori o familie sau acolo a fost o provocare, o traumă pe familia voastră. Și este momentul să conștientizați voi acum pentru a vă putea elibera de acest program, pentru a fi alegerea voastră proprie și personală, unde sunteți și alături de cine sunteți. Pentru alții dintre voi văd aici că aveți provocări, mai ales cei care sunteți în relații căsătoriți și nu știți ce să faceți. Și voi și partenerii voștri parcă v-ați detașat unul de celălalt. Este o răceală aici în cuplu și nu înțelegeți de ce. Pe de o parte nu vreți să vă separați, dar pe de cealaltă parte aveți senzația că nu sunteți pe drumul potrivit alături de persoana potrivită. Vă va spune: ești convins că trăiești povestea de iubire a vieții tale sau că îți trăiești viața așa cum ți-ai imaginat-o tu cândva? Să nu fie vreo himeră, pentru că Saturn în Pești vorbește despre asta. Să nu-ți fi închipuit tu ceva și acum să te convingi că este bine ceea ce trăiești. Cei singuri. Puteți întâlni pe cineva care este vibrațional aliniat
la energia voastră. Dar vedeți că și voi și ei sunteți în gardă sau sunteți într-o vibrație în care voi spuneți ceva, respectiva persoană poate spune ceva, dar așa păzit și cu o tendință de a demonstra valoarea sau cât de deștept sunt sau uite ăsta sunt, asta valorez, dar care să nu aibă componentă de suflet aici, componentă emoțională, deși vă atrageți să fie totul foarte rece sau să vă clădiți o imagine destul de falsă, să arătați omului respectiv ceva și în sufletul vostru să fie altceva. Sau atenție că voi puteți atrage în viața voastră pe cineva așa, da, cineva este aici pentru voi, dar să fie ideea de una este și alta gândește. Iar pentru cei care sunteți separați aici, mai există puterea aceasta de atracție între voi doi. Există o convingere că voi doi vă potriveați într-o oarecare măsură, dar există și o îndoială. Oare am făcut bine că ne-am despărțit? Iar această lună vă aduce sub lupă aceste întrebări, aceste frământări. Ce spune regele de spade aici? 7 de monede. Oare am făcut bine? Exact ce spuneam. Cei care sunteți singuri, aveți o idee, aveți un plan sau în momentul în care cineva vrea să vă cucerească, faceți același lucru de fiecare dată. Aveți același text și aceeași abordare. Și este momentul să vă dați seama de acel lucru pentru că, într-o oarecare măsură, vă înțeleg, vă protejați, dar este și un tipar pe care îl rulați subconștient aici, tocmai pentru a vă proteja. Și dacă nu vă lăsați și nu vă deschideți sufletul, creați ceva, dar creați o iluzie, nu ceva concret. Cei care sunteți într-o relație stabilă, într-o relație de căsnicie, știți că ați ajuns la maximum, știți că acesta este potențialul maxim din ceea ce se poate obține. Cumva nu sunteți mulțumiți, dar într-o oarecare măsură vă limitați la ceea ce este. Ceva vă displace, dar vă mulțumiți așa. Din convingerea voastră proprie, dintr-o datorie morală pe care voi o aveți față de cineva sau dintr-o convingere din familia voastră că așa trebuie să fie. Iar cei care sunteți separați, exact cum am spus, voi v-ați separat. Dar unii dintre voi vă întrebați, oare a fost decizia corectă? Mai pot face ceva? Se mai pot schimba lucrurile în această direcție sau nu? Neptun acolo vine cu îndoială, dar Saturn spune, păi fix ce crezi tu, asta se poate întâmpla. Aici avem regele de monede peste puterea. Regele de monede vorbește despre stabilitate, regele de monede vorbește despre conceptul de familie. Și aici, pentru cei care sunteți într-o relație de lungă durată, provocarea s-ar putea să fi venit de la energia masculină, care a dat tonul. Nu știu în ce măsură vi se aplică mesajul, însă asta este ce văd. Pentru cei care sunteți singuri, regele de monede poate însemna căsătorie, poate însemna că da, puteți avea pe cineva, că nu trebuie să rămâneți în permanență singuri, că nu trebuie să vă uitați la trecut, ci prin trigonul acesta și casa a noua vorbim despre stabilitate, vorbim despre a trece peste graniță. Care graniță? Granița propriilor mele convingeri. Nu trebuie să rămân singur toată viața. Pot avea pe cineva alături care să-mi fie partener. Da? Și Venus din casa a 4-a în balanță vă ajută în această lună să vedeți. Vreau un partener stabil în viața mea sau nu? Asta vă spune Venus acolo. Cei care sunteți căsătoriți sau într-o relație de lungă durată, unii dintre voi aveți senzația că ați rămas fără aer. Vreți să faceți ceva sau ceva nu vă convine aici și nu știți ce. Nu știți să puneți punctul pe ei. Ceva nu vă convine, în mod evident, dar într-o altă ordine de idei, voi vă faceți datoria. Aveți această convingere personală că aveți o datorie față de cineva sau de ceva, poate de copiii voștri. Și nu veți face sau nu puteți face ceva înainte. Vă simțiți ca într-o închisoare, pentru că luna plină se va produce în casa 12 și casa 12 vorbește despre a fi restricționat, despre libertatea mea este limitată sau închisoare la propriu. Vă simțiți ca și când acum nu mai aveți de ales și trebuie să jucați acest rol pe care l-ați luat. Iar regina de spade are 2 de spade. Îmi este teamă să spun ce gândesc, de frică să nu supăr. Dacă sunteți într-o relație stabilă, aici voi aveți
unii dintre voi nemulțumiri și nu le spuneți tare de teamă de a nu pierde ceea ce s-a clădit deja, pentru că voi știți atât, că trebuie să-mi văd de casa mea, de familia mea, dar este important să vă uitați și la suflet, pentru că, da, mintea este hrănită. În ochii celorlalți poate aveți o familie perfectă, dar în străfundul sufletului vostru nu este așa. Nu se atinge, nu vă hrăniți sufletul, nu se atinge acel ideal real pe care voi vi l-ați dorit. Cei care sunteți singuri, vă este teamă să faceți un pas în față și atunci când cineva se apropie de voi, voi reacționați, dar cu frică și începeți și spuneți vrute și nevrute care n-au nicio treabă cu ceea ce vreți voi de fapt, intrați în defensivă, în comunicare, când cineva se apropie de voi și nu reușiți să vă aliniați cu cineva anume, nu reușiți să îmblânziți acolo treburile, să vă simțiți iubiți, dar este din cauza unei frici. Iar cei care sunteți separați, exact despre asta este vorba. Unul dintre voi își pune mari semne de întrebare. Am făcut ceea ce a trebuit aici, sunt convins. Oare n-am făcut o greșeală? Am făcut noi ceea ce era corect? Suntem mulțumiți de rezultat? Și avem din nou Regina de Spade, incredibil. Acesta este divorțul. Unii dintre voi vă gândiți la divorț, dacă sunteți în relații stabile. Alții dintre voi vă gândiți la comunicare, că nu funcționează, că totul este cumva rece în jurul vostru. Alții dintre voi puneți în permanență condiții și lucrurile acestea nu funcționează bine, adică nimic nu se întâmplă aliniat cu ceea ce vă imaginați voi, iar alții dintre voi nu puteți înainta. Aveți o clauză contractuală aici. Poate nu puteți înainta din cauza banilor, pentru că există partaj și aici pierdeți bani. Cei care sunteți separați, chestionați foarte mult această separare, dar să știți că amândoi vă întrebați, oare am făcut bine, oare n-am făcut bine, ați vrea să comunicați unul cu celălalt, dar 7 de monede vorbește despre a nu face nimic practic, despre a trăi cu consecința sau cu rezultatul. Aici avem numărul 14 și un mesaj de îngrijorare. Aș vrea să comunic, dar nu știu cum. Îmi este teamă că poate nu sunt băgat în seamă, îmi este teamă de ce spune celălalt. Uite, dacă sunteți singuri, când trimiteți un mesaj sau când cineva vă scrie, imediat intrați în defensivă. Nu ajungeți să cunoașteți omul acela sau poate relațiile nu evoluează așa cum vă doriți voi, pentru că din dorința de a vă apăra, vă îndepărtați sau îndepărtați oamenii respectivi. Cei care sunteți în relații stabile, comunicarea aici este defectuoasă, sunteți mereu în gardă, indiferent de ce vă spune partenerul, voi intrați în defensivă și comunicarea se duce în eter, nu vă înțelegeți reciproc sau invers, indiferent de ce vreți voi să spuneți partenerului, acesta intră în defensivă și iese așa un fel de ciocnire a titanilor. Încercați să mai lucrați la comunicare. 1 înseamnă magicianul și 4 înseamnă stabilitate, dar această stabilitate înseamnă și că trebuie să depun mereu un efort în plus ca lucrurile să fie bine și vă întrebați de ce eu trebuie să fac mereu aceste lucruri, de ce trebuie să am eu grijă de toate, simt că nu am aer. Această lună vă ajută pe voi să vă clarificați aceste provocări și să vă întrebați, e bine ce se întâmplă aici? Dacă nu e bine, acționez. Acționez conștient. Acum înțeleg la un nivel mai înalt, mai profund, mai înțelept ce am de făcut. Și bărbatul, magicianul, aveți foarte multă forță în această lună să acționați în direcția pe care o doriți. Pentru cei singuri poate veni aici către voi cineva nou. Cei care sunteți în relații stabile, energia masculină este cea care este îngrijorată, chiar și voi, doamnelor, pentru că de multe ori și doamnele sunt în energie masculină sau energia masculină este cea care vă îngrijorează. Orice ați face voi, cumva vă izbiți în zid și în această lună puteți trece peste aceste provocări. Iar pentru cei care sunteți separați, ambii parteneri sunt deschiși la negocieri, dar niciunul nu face primul pas. Poate vă ajută informația și veți ști cum să acționați de acum înainte. Scorpionul este o energie foarte profundă. Apele adânci și tulbure pe noi ne ajută. Cât de jos mă pot duce. Semne și sincronicități. Și avem aici încredere.
că ceea ce văd, ceea ce simt este și ceea ce se întâmplă și semne de la univers că trebuie să fac ceva cu viața mea. În casa a 5-a, acolo când se va produce, să știți, luna nouă, veți simți o nevoie de a schimba ceva în relațiile voastre. Iarbă și verde, gelozie, opțiuni mai bune, mă simt nefericit și merit mai mult. Exact aceste lucruri sunt aici pe masă. Fie aveți parteneri geloși, fie v-ați despărțit din gelozie, dar tema aceasta a geloziei este una foarte puternică aici. Unul dintre voi stă în teamă, voi sau partenerii voștri aveți o teamă, sunteți mereu geloși și acest lucru distruge relația de iubire sau relația pe care o aveți voi în acest moment. Iar în această lună pot ieși la suprafață sentimentele reale, puteți discuta despre aceste subiecte tabu, puteți spune asta mă deranjează, uite asta este frica mea cea mai mare și puteți lucra cu aceste lucruri pentru a atinge fericirea. La nivel de plan material avem cavalerul de monede, avem turnul și regina de cupe. Pentru unii dintre voi aici ceva ce vă doriți foarte mult pare că nu iese, nu înaintează. Nu înaintează pentru că nu are o bază solidă, nu înaintează pentru că voi îl aveți pe Pluton în casa a 7-a. Iar casa a 7-a la nivel de parteneriate vorbește fix despre parteneriate corecte sau ceva se schimbă. Dacă nu funcționează ceva la serviciul vostru, este pentru că trebuie să existe o schimbare acolo. Fie să cereți mai mulți bani, fie să vă schimbați serviciul, fie nu faceți ceea ce vă place. Și atunci când nu facem ce ne place, energia nu este ușoară, energia nu curge. Se întâmplă ceva mereu și suntem veșnic nemulțumiți. Pentru alții dintre voi aici s-ar putea ca această energie să spună am iubit cândva pe cineva de la locul meu de muncă, mi-a rămas sufletul acolo și de când nu mai am acces la persoana aceasta, parcă nimic nu merge bine în viața mea. Și în această lună să conștientizați. Pentru alții dintre voi aici vreți o mărire de salariu și sunteți refuzați, dar motivele pentru care sunteți voi refuzați nu sunt unele care vă atacă pe voi personal, ci se întâmplă niște lucruri aici, mai ales dacă, uite, lucrați în domeniul sanitar. Se întâmplă niște lucruri, niște schimbări și nu au legătură directă cu voi. Mai aveți nevoie să așteptați puțin. Iar pentru alții dintre voi aici s-ar putea să fie chestiune legată de partaj și de mi se destramă viața, casa și nu știu ce să fac. Dar aici este iubire. Puteți apela la suflet pentru a schimba aceste lucruri pentru că aveți puterea să o faceți. Altora dintre voi vă vine o surpriză aici. Este ceva neașteptat care vă schimbă viitorul. Puteți atrage ceva, o oportunitate colosală care vă schimbă viitorul. Dar este nevoie de o schimbare. Vă scoate puțin din zona de confort. Iată, turnul are 2 de cupe. O iubire de la locul de muncă sau vine pentru voi aici o oportunitate foarte bună, fabuloasă, care poate fi acea șansă de care voi aveți nevoie ca să vă schimbați viața la nivel financiar. Alții dintre voi poate ați avut provocări cu o energie feminină cu care nu v-ați înțeles de la bani și cu care vă puteți împăca în această lună. Pentru alții dintre voi aici zona financiară a fost dată ca ton, ca direcție de mama care v-a crescut și voi de-aia sunteți precauți și faceți lucrurile cu frică, să știți. Cavalerul de monede ce aduce aici? 7 de cupe. Confuzie. Avem 7 și 7. Este o energie spirituală pentru voi aici. Aceste schimbări care se petrec în viața voastră au un sens foarte spiritual. Am alegeri de făcut în această lună la nivel financiar. Ce fac? Rămân să lucrez de acasă sau mă reintegrez într-un colectiv pentru că simt nevoia? 8 de cupe. Unii dintre voi veți ieși din afara casei pentru că simțiți nevoia să faceți altceva. 7 de bâte. Pentru că v-ați săturat să stați închiși, pentru că vreți să aveți libertatea de a vă mișca. Și aveți 777. Este o energie puternică, vedeți, este o nevoie. Sufletul vă spune ceva, mintea vă spune altceva și în această lună veți căpăta foarte mare claritate în zona serviciului, ce am de făcut, ceva trebuie să se schimbe și în sfârșit să acționați. Regele de cupe, prin energia Scorpionului când se întâmplă luna nouă. Chiar dacă mi este teamă, chiar dacă nu știu unde mă duce viitorul, eu știu că acum se pun bazele viitorului meu prin ceea ce fac eu în acest moment. Veți lăsa confuzia deoparte în această lună și veți
trece la o acțiune sau se întâmplă niște lucruri pentru voi aici care vă ajută și vă aduc stabilitate în zona financiară. Avem cuvântul internship sau practică. Pentru voi în această lună este important să puneți în practică experiența voastră de o viață pentru că vă simțiți cumva în afara experienței. Aveți foarte mulți dintre voi o pregătire profesională complexă și nu o aplicați, nu o utilizați. Iar în această lună veți vedea la nivel personal așa că vă veți simți mai bine, că vă hrănește această idee. Iar pentru alții dintre voi înseamnă antreprenoriat sau să o iau de la capăt. Că poate nu toți suntem oameni de afaceri. Cei care aveți afacerile voastre, mai aveți ceva de învățat aici. Trebuie să studiați Casa Noua și Saturn. Mai trebuie să faceți ceva la nivel legal sau legislativ sau trebuie să vă înscrieți la niște cursuri, să mergeți la niște seminarii care au legătură cu antreprenoriatul pentru că nu aveți toate datele problemei. Dacă nu v-a mers până acum afacerea este pentru că nu sunteți în locul potrivit sau nu sunteți alături de mentorul potrivit sau nu ați învățat cum. Mai aveți nevoie de training, mai aveți nevoie de pregătire. Iar pentru cei care sunteți angajați, puteți să știți să vă mutați din departament în această lună sau puteți să fiți promovați. Și veți face o perioadă shadowing, spuneam noi la birou. Sunt promovat, dar îmi găsesc un mentor care mă ajută pe mine acum să ia o funcție mai înaltă. La nivel de plan emoțional avem steaua, cavalerul de spade și din nou 2 de spade. Aceasta este o lună care vindecă fricile. Luna nouă din Scorpion în casa a 5-a vă ajută pe voi să vindecați rapid, iute, să nu vă mai uitați în altă parte când aveți o provocare. Ceva la nivel de sănătate aici are nevoie de atenția voastră, aveți niște dureri, aveți niște simptome pe care nu le băgați în seamă și ar trebui să interveniți, să deveniți conștienți de ele și să mergeți la un doctor sau la un specialist să le tratați, să vedeți de unde vin și să le tratați. Pentru alții dintre voi aveți senzația că nu trăiți viața corectă, potrivită pentru voi, că sunteți străini în viețile voastre și în această lună puteți cu sinceritate să faceți ceva pentru voi, să discutați despre fricile voastre sau să puneți punctul pe ei, să vorbiți cu oamenii alături de care sunteți și să schimbați situația sau să vorbiți cu voi și cu sufletul vostru și să acceptați ceva. Steaua vine cu vindecare, vine cu claritate, dar voi refuzați să vedeți ceva, opuneți o rezistență, iar trigonul vă spune nu, este mai ușor decât crezi tu. Steaua are 9 de spade. Vedeți? Mă simt închis, nu am aer să respir. Luna plină din casa 12 din Gemeni. Ba da, dar gândurile voastre vă încurcă pentru că ceea ce credeți voi, aia se întâmplă. Dacă voi spuneți nu am de ales, nu veți avea de ales. Încercați să vedeți cum găsiți o cale, nu mai spuneți că nu aveți de ales. Aici am asul de cupe. Una iubesc și alta trăiesc. Ceva de genul acesta. Pe cineva iubesc și cu altcineva m-am căsătorit pentru unii dintre voi. 10 de spade. M-am îndepărtat de iubire sau nu fac nimic din ceea ce îmi face plăcere în această viață. Ei, iată că în această lună veți avea curaj sau vă împinge energia să faceți un pas înainte către ceea ce doriți voi. Iar alții dintre voi vă vindecați de o afecțiune anterioară care v-a chinuit puțin, dar se vindecă. Ziua de mâine arată promițător. Exact ce spuneam, când se întâmplă luna nouă din casa voastră a 5-a în Scorpion, în opoziție se află Uranus, care spune viitorul tău sună bine, dar tu îl faci. Dacă tu stai în pat, dacă tu îți plângi de milă, dacă tu nu acționezi, viitorul tău va fi fix ceea ce crezi. Și 1, magicianul. Și aici avem 101, vedeți, coduri binare. Bun, lasă tot ce ai trăit până acum, ia experiența, uită-te acolo căci experiența ta ți-e profesor și mergi mai departe. Învață din asta pentru că îți poți schimba viața. Copilul, biserica și magnetul. Tu atragi viața către tine. Casa Noua spune altceva, mai înalt, mai înțelept. Vine pentru tine aici o viață bună, dar trebuie să te aliniezi tu la ea. Talismanele.
O secundă să culeg ce mi-a căzut. Faptul că mi-au ieșit acele talismane așa furtunos înseamnă că în voi este o furtună, aveți o luptă interioară pe care o puteți rezolva. Voi nu aveți forță, ori sunteți într-o luptă pentru putere undeva în viața voastră, ori într-o luptă pentru ziua de mâine, ori sunteți într-o stare de ușoară depresie. Încercați să vedeți de ce v-ați deconectat, de fapt, pentru că, uite, bună, îmi vine să plâng. Este o tristețe aici, dar care poate fi transformată în bucurie. Scorpionul spune, da, lacrimi, suferință, care se transformă în bucurie acum. Las deoparte suferința și îmbrățișez bucuria. Aici avem o ancoră. Sau sunt prins într-o situație din care nu știu cum să ies. Puteți ieși de aici. Avem magicianul, puteți ieși de aici. Voi aveți puterea să vă schimbați viața. Sunt nebun după tine. Suferiți după cineva care v-a iubit și vă iubește. Sau voi iubiți pe cineva care abia așteaptă să vă vadă, să știți, pe unii dintre voi. Vă visați reciproc, sunteți cu gândul unul la celălalt și ăsta mi-a căzut pe jos, 6 de bâte. Iar omul respectiv este foarte bucuros când vă vede. Cineva aici se gândește să vă invite în oraș sau dacă voi vă gândiți să vă vedeți cu cineva, să știți că este doar o chestiune de timp sau să știți că este reciproc. Aveți un turn. O nouă direcție apare aici pentru voi, care, uite, vă bucură sufletul. Ieșiți din niște contracte karmice sau ceea ce se întâmplă pentru voi aici este scris într-un contract. Ori faceți noi contracte în zona financiară, ori aveți nevoie de niște diplome, o pregătire, un curs, ori aici voi sunteți într-un contract cu cineva de suflet, dar vă petreceți viața alături de altcineva și în această lună puteți conștientiza. Uite, soarele, bucuria vieții voastre a fost restrânsă, dar se poate extinde în această lună. Pentru că meritați. Venus în casa 4 vorbește despre stimă de sine joasă, care se poate vindeca. Puteți să vă ridicați stima de sine, iar aici este un eveniment neașteptat în această lună. Veți simți nevoia să comunicați cu cineva sau cineva comunică din senin cu voi. Cineva care este nebun după voi, care are o pasiune specială pentru voi. Uite, comunicare. Numai că voi vă temeți. Și când spuneți și ce spuneți sau vă temeți să comunicați unul cu celălalt pentru că vă este teamă ce s-ar spune, cum s-ar spune sau poate sunteți căsătoriți deja și nu știți ce să faceți, că nu este ortodox, că societatea spune altcumva. Aici avem un cadou. Numai că dacă faceți un pas înainte, s-ar putea să aveți o surpriză foarte plăcută. Totul ține de voi, de percepția voastră, de lentila realității voastre și de cum vedeți voi viața. Să știți. Aici este o surpriză, aveți niște amintiri de care vă agățați cu plăcere și ceva vă motivează să mergeți înainte, dar nu ceea ce credeți voi acolo, ci ce aveți voi în suflet. Uitați-vă în sufletul vostru. Ceva legat de o barcă poate fi aici pentru unii dintre voi și de o bucurie. Soarele, o bucurie, o vară pentru unii dintre voi a fost importantă, o călătorie pe care ați făcut-o, o excursie, o delegație undeva, a schimbat totul în viața voastră și de atunci voi v-ați transformat din student în profesor sau de atunci a început călătoria aceasta spirituală pentru voi. Voi ați trezit pe cineva sau cineva va trezi pe voi la o conștiință mai înaltă, aveți o șansă. Și la nivel de antreprenoriat, dar și să vă extindeți peste graniță. O mașină și un taxi, o vizită pe care o puteți face. Uite, animalele de companie. S-ar putea să aveți animale de companie care au nevoie de o dietă, de un regim special în această lună. Pentru alții dintre voi, puteți să faceți ceva unde credeți că nu puteți, acolo să știți că există șanse de reușită. Aici avem un ghem. Ceva ce m-a strâns, simt această tensiune în stomac, dar vă puteți elibera. Ori aveți provocări cu stomacul, ori este momentul să vă tăiați corzile energetice sau legăturile, contractele karmice cu oamenii cu care le aveți și să mergeți în altă direcție către viața voastră. Și aici avem peștii unde Saturn, lordul karmei, va aduce în această lună maturitate și forță. Forță să vă schimbați convingerea, credința și să vă înălțați în conștiință,
faceți altfel lucrurile, pentru că aici este cineva care vă iubește pe voi foarte mult, dar voi credeți altceva. Fie că nu vă iubește, fie voi sunteți într-o altă relație și vă oprește ideea asta de societate, de căsătorie, de credință proprie pe unii dintre voi, iar alții dintre voi veți avea parte de o surpriză foarte mare. Cineva vă vizitează, cineva vă scrie, cunoașteți pe cineva nou dacă sunteți singuri, primiți o ofertă de muncă nouă unii dintre voi, care are legătură cu ieșit în afara țării, cu mă extind în străinătate, în altă țară, mă mut din țară. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți sănătoși și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!